Este Bitcoin într-un bear market sau suntem pe cale în a intra într-un bear market? Am pus stopul pe acest ciclu, vindem tot și ne auzim în 2032 sau oare Bitcoin ne va face o surpriză din nou și va urca peste maximul istoric atins doar acum câteva săptămâni de zile la $126.000? În acest video vom discuta despre toate aceste lucruri, vom trece prin indicatori interesanți și vă voi arăta unul care în proporție foarte mare ne poate arăta când se confirmă un potențial bear market pe Bitcoin și ce o să fac eu în momentul în care acel indicator va fi atins. Salutare tuturor, numele meu este Daniel Niță, sunt în piețele de criptomonede din 2016 și am cam văzut tot ce s-a întâmplat până acum în această sferă interesantă de criptomonede, dar și foarte volatilă. Vă pot aduce informații interesante și sper eu să priviți acest video până la final, deoarece nu vorbim doar de criptomonede, trecem și prin ciclu financiar, ne uităm la M2, la masa monetară și mulți alți indicatori interesanți. Dacă o să vă placă ce ați auzit aici, puteți apăsa butonul de like, îl găsiți un pic mai jos, sperăm să ducem acest video la măcar 1500 de like-uri ca să-l vadă mai multe persoane. Dacă vă place, desigur puteți să dați și share la acest video și un comentariu după să-mi spuneți, s-a terminat ciclul acesta pe Bitcoin sau cumva ne pregătește din nou un nou maxim istoric. Așa că hai să-i dăm drumul și acesta pe care îl vedeți aici este graficul Bitcoin de când a apărut el. Putem să vedem, acesta se numește Bitcoin Liquid Index și putem să vedem acest grafic a început undeva în 2010, undeva prin 2010 și așa arată per total, da? Oricine vă spune că Bitcoin a avut o performanță mare, foarte mare, arătați-i acest grafic deoarece de la 0,01 cenți acum se tranzacționează undeva la zona de 108.000. Acest grafic se updatează o dată pe zi de cele mai multe ori și pe durata weekendului nu vezi de obicei update, de asta e posibil ca Bitcoin acum să fie pe la 107.890 și noi îl vedem pe la 108.000. Da, nu asta este relevant. Relevant este ce vă voi arăta în perioada următoare în acest video pentru a vedea dacă este topul aici sau nu. Vom vorbi desigur și de secțiunea de altcoinuri, deoarece mie mi se pare o secțiune mai importantă mergând înainte decât ce am văzut acum pe Bitcoin sau ce o să vedem pe Bitcoin în perioada viitoare. Bun, hai să începem ușor și să punem aici indicatori simpli. Această analiză trebuie să o înțeleagă și bunica, atât de simplă trebuie să fie în ceea ce privește Bitcoin. Putem să vedem aici indicatorii, avem așa, avem 21 și 9 EMA, acestea sunt medii exponențiale, da, ale prețului Bitcoin și putem să vedem că momentan Bitcoin atinge zona de 21 EMA. Acest 21 și 9 EMA ne arată în general dacă Bitcoin este într-o traiectorie pozitivă sau negativă. De cele mai multe ori este foarte pozitivă când se află peste linia albă, adică 9 EMA, și aici suntem pe time frame-ul weekly, adică fiecare candelă pe care o vedeți aici este o săptămână, și un pic mai pozitivă când pică, totuși pozitivă atâta timp cât ține zona de 21 EMA, care este linia roz pe care o vedem aici. Deci putem spune în momentul de față că Bitcoin totuși se află într-o zonă cât de cât pozitivă. A mai fost și în zone mai puțin pozitive, da, avem 55 EMA care o să fie foarte importantă pentru acest video și țineți asta pe radar, adică medie exponențială de 55 de săptămâni, că suntem pe săptămână, da, care momentan vine pe la 93.000 și vă rog să țineți minte acest nivel de 93.000 deoarece o să fie important. Și apoi avem albastra pe care o vedem aici, care este 100 EMA, media exponențială de 100 de săptămâni, care și asta joacă un rol cheie în acest video. Momentan vine undeva pe la $79.000. Desigur mai avem și media simplă de 200 de săptămâni aici, care ne va arăta într-un fel pe unde ar putea găsi Bitcoin bottom-ul pe următoarea zonă de bear market. Poate vă interesează și asta, undeva pe la 52.000 în momentul de față. Acum,
Astea două le lăsăm la o parte, că nu ne interesează așa mult, asta îți dau trendul, să zicem, mai pe termen median. Pe noi ne interesează astea două, cea verde și cea albastră, adică media de 55 EMA și cea de 100. Astea două sunt foarte importante, le puteți găsi și voi la secțiunea indicatori, da? Așa, căutați EMA și le găsiți acolo și le puteți spune cât vezi voi, 55 și 100, da? Bun. Putem să observăm din istoria Bitcoin, urmăriți aici această linie albastră, da? Ne interesează și cea verde, urmăriți-le istoric, mergem de aici din trecut, din primele cicluri, o să luăm din 2011 și o să facem așa, da? Deci Bitcoin a mai avut aici un bear market și putem să observăm că prima dată când a pus topul a venit, ți-a testat linia verde care e 55 EMA, a picat sub ea și a început bear market-ul, se poate observa. Linia albastră nu era aici printată deoarece nu avea prea multă istorie, ea a venit un pic mai târziu. Dar dacă am extrapola, e destul de clar că ea ar veni undeva prin zona de $4 aici în 2011 pentru Bitcoin, deci a picat sub, a atins-o și a picat sub, a testat 55 EMA, bam, s-a dus sub, a testat și 100 și apoi papa la revedere. Bun. Așa a fost, să zicem, confirmat acest bear market aici din 2011. Mergem mai departe în 2013. Putem să vedem că Bitcoin a avut un raliu foarte puternic, un bull market mare, n-a atins 55 EMA, n-a atins 100 EMA. Ăsta a fost un dublu ciclu aici în 2013, prețul de $260, o corecție până în $69 și apoi a mai împins odată în același an 2013 până în zonele superioare. Apoi ce s-a întâmplat aici? E bine, a atins 55 EMA, dar n-am avut neapărat o confirmare aici de bear market, se poate observa, a mai testat Bitcoin și în prezent zona de 55 EMA, a avut un raliu respectiv a fost mai jos decât precedentele, ulterior a atins 100 EMA, linia albastră, și apoi ce s-a întâmplat? Bear market, se poate vedea bear market în care prețul de aici la 100 EMA a corectat 56%, cu toate că se poate observa că și aici ai mai avut un raliu imediat după din zona de $301 până în zona de 468, dar totuși bear market mai departe odată ce ai atins 100 EMA. Unde ai găsit suportul? La 200 moving average, linia roșie, și de aici din nou te-ai dus în sus într-un bull market epic care a început de pe aici, de pe la 400-500, ulterior ai testat regiunea 700 și te-ai dus mai sus, n-ai mai testat 55 EMA absolut deloc, doar 9 și 21 care vă ziceam că dau trendul exponențial macro, se poate observa și aici, atât timp când le țineai pe asta erai foarte, foarte bullish. Ulterior în 2017 am pus un top aici la 19.800. Ce s-a întâmplat mai departe? Am venit, am testat 55 EMA odată, nimic să zicem, e un prim red flag, adică o chestie negativă, dar nu e ceva să zici ok, începe neapărat bear market-ul, nu neapărat. Trebuie să vezi un bounce-ul ăsta din nou a venit mai jos decât era preconizat, ai mai testat odată și apoi se poate observa, ai spart 55 EMA, adică ai închis câteva săptămâni sub această candelă de aici și apoi te-ai dus și ai atins spre 100, se poate vedea aici, ai atins 5800 unde exact venea 100 EMA, deci putem spune că ai atins regiunea asta. Ce urma după, odată ce te-ai apropiat și ai atins 100 EMA, n-a mai ținut absolut deloc, poți să faci caz că aici a fost prima atingere reală în 12 noiembrie 2018, dar apoi, odată ce ai atins-o, nu s-a oprit aici, ci bear market-ul a fost confirmat, da, deci confirmat. Mai departe ce s-a întâmplat de aici la 100 EMA, ai găsit o corecție de 46% sub regiunea de 100 EMA, linia albastră, și te-ai dus la 200 din nou, la 200 moving average, unde ți-ai găsit și de data asta subsolul. Acest QT end o să vorbim imediat despre el, deoarece perioada asta din 2019 seamănă un pic cu ce experimentăm în prezent, dar un pic mai târziu, dacă rămâneți aici până la finalul videoului. Bun, hai să mergem mai departe. Aici am început un mini bull market în 2019, se poate vedea, a venit desigur și de oprirea QT-ului, care a coincis aici cu un bottom pe Bitcoin, care s-a dus din $3.000, s-a dus până în regiunea de 13.000. Eram în piață și aici, eram în piață și aici, în regiunea asta, v-am zis că 2016 a fost perioada când am intrat în piață, chiar făceam video pe
YouTube aici, le găsiți și acum, dacă mergeți la mine pe canal, poate sunteți privitori noi, apăsați și butonul de subscribe, le găsiți aici la mine pe canal când vorbeam de Bitcoin aici, era undeva la 6.000 și apoi aici vorbeam la 3.000 de dolari tot de Bitcoin. Bun, apoi am urcat înapoi 9.21 EMA, ce să vezi toate bune și frumoase aici în 2019 și asta seamănă și cu ETH, cu ce experimentăm pe ETH în momentul de față. E bine, am pus din nou topul aici, da? Deci QTU s-a anunțat oprirea lui undeva prin range-ul ăsta și oprirea de fapt cred că a fost undeva în iulie, august, septembrie, nivelurile astea de aici. Deci cumva deja am avut un price in înainte și apoi prețurile au corectat. Unde au corectat? Păi hai să ne uităm aici ce s-a întâmplat mai departe. 55 MA testat. E un red flag, dar nu e neapărat finalul. Ok? Apoi am spart 55 MA, atunci e o problemă în momentul ăsta de aici, da? Când am spart 55 MA cu o candelă și ai închis sub, ai testat 100 EMA linie albastră și aici din nou ai avut un bounce înapoi în 10.000, dar ulterior uite ce s-a întâmplat, din nou același lucru, același pattern, zici că e aproape 100%, da? Putem să vedem aici, ai testat 200, deci când ai atins 100 EMA s-a terminat și putem observa din nou, ia să vedem cât a picat de aici până în bottom, a picat din nou 45%, ce să vezi, ce să nu crezi. Apoi de aici am început din nou un bull market din 2020, se poate observa și aici mulți dintre voi ați fost participanți în acest bull market, iar a ținut 9.21 EMA aceste medii exponențiale până când, e bine, undeva până aici a spart 21 EMA, a testat 55, nu e nimic wow, după cum se poate observa, l-a testat, l-a ținut, a ținut, n-a testat 100 și apoi a mai încercat un raliu din nou peste all-time high. Apoi ce s-a întâmplat? Iar a testat 55 EMA, a închis o candelă, ia uite, a închis o candelă aici sub 55 EMA, a testat 100 și ulterior pe bounce-ul ăsta de aici trebuia să fie un exit, plus țineți minte că vă spuneam inclusiv de aici că cel mai probabil Bitcoin intră în bear market, dacă țineți minte 2021, da? Și apoi odată ce am testat din nou 100 EMA-ul aici, ai picat sub 100 EMA și restul este istorie, din nou bear market confirmat undeva pe la 37.000, îți salva dacă vindeai acolo 57% corecție pentru Bitcoin de aici. Deci din nou 100 EMA-ul ți-a confirmat acest bear market. Mergem mai departe și ajungem în prezent. Din nou ai urcat peste toate, ții 9.21 EMA, din nou aici ai avut o tentativă la 55 EMA, dar n-ai testat 100, din nou ai făcut all-time high, similar cum ai făcut și aici în 2021, din nou ai testat 55 EMA, n-ai testat 100 EMA și din nou acum ai mai făcut încă un all-time high, se poate vedea aici în zona de 100, depinde unde te uiți, 125-126 de mii, cam prin zona respectivă, da? Și acum pare că ținem 21 EMA. Acum, ce trebuie să se întâmple? Este Bitcoin în bear market? Răspunsul este nu. Bitcoin nu este în bear market în momentul de față, se poate observa aici. Ce trebuie să se întâmple pentru a vedea bear market? Ei bine, primul red flag ar fi, da, vă ceam să țineți ochii pe zona asta de 92-93 de mii, ar fi o închidere în momentul de față sub zona de 55 MA, care e la 92-93 de mii. Doar ce nu vrei să aștepți neapărat până când atingi 100, nu? Vrei să ieși un pic mai devreme. Apropo, eu deja am ieșit 50% din poziția de Bitcoin când el a atins nivelurile astea, ultimul sell a fost pe la 119-120 de mii, ok? N-aștept neapărat toate confirmările, dar vă pot spune ce să faceți și în momentul în care, să zicem, n-ați vândut deloc, da? Nu ca sfat financiar, ci doar ce aș face eu, da? Bun, deci se poate observa aici nivelul ăsta, momentan n-ai o confirmare de bear market, dar odată ce Bitcoin va veni și va închide sub 55, care acum se află, țineți cont, la 93 de mii, dar dacă săptămânile mai trec, poate să ducă spre zona de 98 de mii, poate să ducă la 97 de mii, deoarece asta este exponențială și merge după preț, da? Deci prețul poate să ajungă în regiunea asta. Voi țineți ochii pe 55 mii, deoarece este important. O închidere de o săptămână. Am văzut doar week-uri, aici, n-am închis o săptămână sub regiunea de 55 mii. E un red flag și probabilitatea foarte mare de începere de bear. Acum, confirmarea de bear market-ul aici. În momentul când ăsta atinge 100 EMA, care momentan e la 79.000, acolo ai o confirmare destul de clară pentru un bear market pentru Bitcoin și istoria ne spune că odată ce atinge 100 EMA, că e 78.000, că poate e mai sus când va atinge 87 sau 90, rămâne de văzut, măcar faci un 45 până la 53-55% corecție după. Acum s-a schimbat ceva pe Bitcoin, ai mai mulți instituționali, e o posibilitate să nu fie o corecție atât de mare. Bun. Deci momentan Bitcoin nu este în bear market, dar ar putea, dacă vedem aceste
aceste lucruri care se întâmplă. Ce cred eu? Cred că Bitcoin ar mai putea zăbovi în range-urile astea de aici, poate 103, poate cine știu un pic mai jos, să mai aibă încă o mutare în zonele superioare, după cum am mai zis, 130, 150 și de-abia apoi să-ți confirme un bear. Acum, cred că și altcoin-urile aici vor fi mai interesante pentru perioada viitoare decât Bitcoin. Deci Bitcoin a ținut pe radar, da? Ce trebuie să întâmple? Nivelul ăsta de aici, 55 mei, țineți ochii pe el, o închidere de o săptămână sub, papa la revedere, cel mai probabil în proporție mare și confirmarea de-abia vine la zona de 100 mei. Subsolul istoric, după cum observăm aici și în ciclurile precedente, a fost sub 200 sau la 200. Aici a fost un pic mai agresiv, se poate vedea un pic sub 200. Moving average, linia roșie, care momentan vine pe la 53.000, e foarte posibil să ajungă la 61.000. Dacă Bitcoin se duce la 130-150, e foarte posibil ca următorul top să fie undeva în zona respectivă de 61.000. Bun. Asta pe Bitcoin, da? Bun, deci asta pe Bitcoin destul de clar ce se întâmplă. Acum, mai e o chestie aici de ce cred că nu s-a terminat ciclul overall și pentru altcoin-uri tot. Se poate vedea că programul QT al Fed se va încheia în curând. Fedul ne-a zis până la final de an, dar Powell avertizează că Congresul amenință stabilitatea controlului ratelor de schimb a criptomonedele în pericol. Se poate vedea aici? Nu cred. Președintele Rezervei Federale Jerome Powell a declarat marți că campania de 3 ani a băncilor centrale aș reduce bilanțul de 6,6 trilioane de dolari s-ar putea încheia în câteva luni, menționând în același timp deschisă posibilitatea unor noi reduceri a ratelor de dobânzi, ceea ce se va întâmpla probabil pe 28-29 octombrie luna aceasta. Acum, eu nu cred că ciclul de 4 ani se va mai desfășura diferit, știu că mulți faceți calcule că se termină la final de an, nu. Acum Bitcoin este un asset instituțional și se mișcă mai aproape de ce se întâmplă în sfera financiară clasică, care de cele mai multe ori stă mai mult în lateral pentru reacumulări decât dacă facem mișcări, să zicem, exponențiale rapide. Probabil asta vedem și pe Bitcoin și de asta cred că ciclul e un pic încetinit, dar el se va desfășura similar. Acum, QT-ul, vă rog să-mi explicați în comentarii, să vedem cine știe aici și apoi vă zic eu imediat. De ce în momentul în care suntem în QT, adică Quantitative Tightening, scoate Fedul bani din economie, de ce M2-ul, care este masa monetară, masa tuturor banilor din circulație, vedem că a pus aici un top când Fedul a început să facă acest QT și dobânzile ridicate, de ce, nu? De ce acum suntem peste pragul respectiv dacă banii se scot din economie? Hai să vedem cine știe. Aici de ce este un șam acest QT și de fapt nu ne aflăm într-un QT clasic. Se poate observa aici, da? Deoarece masa monetară este în continuare up, iar Fedul o va opri. Ce crezi că se va întâmpla cu asset-urile de risc în momentul în care, fiind în QT, masa monetară a urcat și acum când ieși din QT, adică nu mai scoți bani din economie, ce crezi că se va întâmpla cu M2-ul, nu? Mai sus și cu prețurile. De obicei putem să observăm aici ce se întâmplă, inflație, da? Vedem iunie 2020 până în topul la final de 2021, început de 2022, ai avut aici masa monetară în urcare venită din COVID, masiv, dar și inflația a urcat exponențial, deci vine la pachet una cu alta, dar și prețurile acțiunilor și criptomonelor au urcat exponențial. E bine, aici mulți zic suntem în QT și Bitcoin a performat. Este QT sau nu este QT? De ce ăsta, având în vedere că Fedul scoate bani, de ce masa monetară este peste? Hai să vedem, cine știe să-mi explice în comentarii, e un geniu. Bun. Acum, hai să vă explic eu de ce. Priviți această masă monetară ca un lac. Deci este un lac. La început arată așa. Deci de aici, lacul din 1970, de când am ieșit de sub gold standard, am văzut asta, deoarece un dolar nu mai era bazat pe un gram de aur. Și s-a întâmplat asta pe care am văzut-o aici, deci putea să printeze foarte mulți bani, Fedul foarte mult. Da? Bun. Deci de ce a crescut M2 în moment ce Fedul face QT, adică scoate bani? Păi, pe de altă parte, deci avem Fedul care bagă conducta, bagă, să zicem, să scoată din apa din lac, deci avem un lac, da, și Fedul vine și zice, băi, e prea mare, s-a inflamat, e nasol, dă pe afară și ne inundă pe toți. Trebuie să scoatem apă din el, scoate apă din el, vine cu găleata, habar n-am, vine un power și dă și scoate. Bagă conducta, zice, hai să scoatem. Bun, pe de altă parte, vine guvernul și zice, avem un deficit bugetar uriaș, guvernul american a cheltuit mai mult decât a încasat în ultimii ani, fiecare dolar de cheltuială intră în conturile oamenilor care conturile oamenilor, adică depozitele bancare, fac parte din M2, corect? Exact, fac parte din M2. Bun, altă chestie, scăderea contului trezoreriei. După criza plafonului de datorie, știm datoria respectivă de 37 de trilioane, ea a trecut mai departe, da? Și trezoreria a cheltuit sute de miliarde din contul său
Fed, exact. Banii au plecat din Fed, au intrat în sistemul M2, adică înapoi în economie, adică a venit și ăștia, deci au venit guvernul, au venit și ăștia din trezorerie care e tot guvernul, au băgat și ei conducta și au pompat înapoi în lac. Bun, scăderea masivă în reverse repo, fondurile monetare au mutat bani din reverse repo, care sunt desigur blocați în Fed, în T-bills și în bănci, adică înapoi, deci au venit și ăștia, au băgat și ei conducta și au băgat înapoi în sistemul bancar și acei bani s-au întors înapoi în economie. Mai avem desigur și creditarea, care și ea este importantă, economia SUA a rămas în continuare foarte puternică, băncile au acordat împrumuturi destul de bune și au făcut profitatea bună, având în vedere că dobânda e la 4,5%, dar fiecare credit nou creează un depozit nou care se întoarce în M2. Și desigur mai avem mutarea banilor din fondurile monetare înapoi în conturi. Investitorii au revenit spre conturi de economii care se numără în M2 și de asta avem asta. Deci QT-ul este un șam din punctul meu de vedere. S-a băgat o conductă într-o parte și s-au băgat încă 5 în alta și după cum observăm asta. Acum vă întreb pe voi. Fed-ul oprește QT-ul. Ce credeți că se va întâmpla cu asset-urile de risc? De ce cred că topul nu este aici? Uitați-vă mai departe. Uitați-vă mai departe ce s-a întâmplat, da? Acum, ce s-a întâmplat în 2019, ca să încheiem video ăsta, deja este prea lung, dar eu cred că vă place, zic, la nivel de informație. Deci QT-ul că l-oprește, dobânzile sunt în scădere. Lacul au drenat, s-au scos din el, dar ei au băgat conducta pe altă parte. Da, v-am arătat cine și au pompat înapoi, iar M2 arată așa, uite-l aici, uite M2, uite M2 aici cum arată. Deci aici QT, mai departe, deci șam, ok? Ce se va întâmpla când toți bagă acum conducta, dar Fed-ul nu mai scoate? Ce crezi că se va întâmpla? Păi, ce s-a întâmplat și în trecut cu asset-urile de risc, care de obicei bubuie și vii spre un blow off top. De asta aurul a urcat exponențial, deoarece știe ce urmează. Acum aurul și el este important, deoarece vom avea un top aur, cel mai probabil, dacă nu l-am văzut săptămâna trecută, urmează săptămâna viitoare, care din nou din banii respectivi vor intra în aceste piețe. Acești bani trebuie să intre undeva. Dacă intră doar în economia reală, o să vezi inflație de 50%, da? Dacă intră în aceste asset-uri, care aceste asset-uri și ele inflamate duc la o inflație mai mare ulterior, da? Bun. Bun, acum, dacă ne uităm aici pe Bitcoin, s-a mai întâmplat odată când am avut încetarea QT-ului. Putem observa aici dinamica undeva aici QT end. Deci aici am avut quantitative tightening, aici se vorbea de încetarea lui. Încetarea lui a fost aici. A venit asta, da, COVID-ul, trebuie menționat și asta și apoi am văzut ceva de genul ăsta, ok? Având în vedere toate chestiile astea, având în vedere că M2 în momentul de față este în urcare, adică toți banii din economie sunt în urcare, chiar dacă Fed-ul este în QT, QT-ul se oprește în momentul ăsta, deoarece sistemul bancar, băncile regionale ați văzut că au anumite probleme, ce crezi că se va întâmpla mai departe? Ce crezi că se va întâmpla mai departe? De asta cred că mai important e ce se întâmplă în zona de risk on și aici ne referim la Ethereum sau poate la unele altcuri, în momentul când acest QT se oprește. Știu foarte bine că ele n-au făcut absolut nimic în ultimii ani de zile, din 2021 la final, de când a început QT-ul până acum, în momentul ăsta când el se oprește, n-au performat deloc. E foarte posibil de acum încolo dinamica să se schimbe. Știu, pare un pic greu de crezut, dar e o probabilitate destul de bună, deoarece Bitcoin, acum toată lumea își bagă bani în Bitcoin, iar ceva trebuie să se schimbe. Nu? Până acum Bitcoin a performat deoarece toți băgau banii în altcoin-uri, acum toți bagă banii înapoi în Bitcoin, e foarte probabil să ai niște performanțe mai bune de la Bitcoin, de la altcoin-uri decât de la Bitcoin, similar ca în trecut. În trecut a fost la fel. Bitcoin a avut o performanță mai slabă după ce QT-ul s-a oprit, iar altcoin-urile cum ar fi ETH sau altele au avut o performanță mai bună. Cred că istoria se poate repeta și de data asta. Nu cred că este finalul de ciclu pentru Bitcoin, cred că mai are una, dar e foarte posibil ca în următoarele luni să stea mai mult în lateral, iar cele care vor urca să fie din zona de altcoin-uri, un Ethereum sau celelalte big caps sau poate și small caps, în timp ce Bitcoin stă un pic în lateral în perioada viitoare. Dar spuneți-mi ce credeți voi despre asta. Credeți că are sens? Credeți că n-are? Mai e ceva ce vreau să vă las aici. Din zona de bull market nu s-a atins, din zona de indicatori care se ne arate că ar trebui să vindem, nu s-a atins niciunul din 30 și puteți găsi și voi aici, intrați pe CoinGlass sau scrieți pe Google Bull Market Peak Signals și o să găsiți acești indicatori în care se află Bitcoin AHR 999.
Buy cycle-ul pe care noi l-am analizat în ciclul precedent în 2021, Bitcoin Rainbow Chart pe care îl vedem aici, care n-a atins nici ăsta, da, puteți să le vedeți pe toate, n-a atins niciunul. Asta nu înseamnă neapărat că nu poate să fie un top, v-am explicat mai devreme la ce ne uităm pentru top, dar n-au atins indicatorii ăștia încă perioada respectivă și mai încă câteva chestii care pot veni bune pentru piețele de risc în perioada viitoare, mai ales calculurile au fost nenorocite acum în ultima perioadă cu acele week-uri și acele lichidări care în final pot fi benefice. Ne auzim pe live, dacă sunteți noi aici, facem live-uri săptămânal, miercuri, vă aștept pe toți pe live și analizăm acolo tot ce se poate. Dacă n-ați văzut ultimul live, are 4 ore, uitați-vă la el, aveți și timestamp. Până data viitoare, numele meu Daniel Niță, aveți toate linkurile în descriere, dacă vreți să vedeți cum am rezistat și încă am profitabilitate pe cripto, chiar după ce s-a întâmplat până acum. Intrați în secțiunea de Patreon, deoarece acolo am toate portofoliile mele. Aveți portofoliu de cripto, aveți portofoliu de acțiuni, aveți playlist de trading pentru începători pentru a învăța despre spațiul ăsta. Faceți cont pe danielniță.ro aici, foarte bun acest dashboard, intrați la danielniță.ro, vă logați cu Google și puteți avea acces la toate aceste lucruri. Putem să vedem că suntem în zona de frică pentru Bitcoin și frică extremă pentru acțiuni aici după ce s-a întâmplat în săptămânile precedente cu anunțurile lui Donald Trump. Aveți în descriere și NordVPN, reducere destul de mare de 74%, eu îl folosesc de 5 ani, aveți exchange-uri de top, cum ar fi XFI-ul pe care îl găsiți aici, exchange românesc, aveți desigur și BingX cu promoții foarte bune, puteți câștiga până la un Bitcoin, aveți și Bybit-ul în descriere și OKX-ul, aveți pe toate în descriere. Foarte important să aveți poate conturi pe cât mai multe, deoarece pe zonele ați văzut cu lichiditate scăzută, poate nu puteți cumpăra de pe una, puteți cumpăra după alta, dar faceți cont numai dacă vreți. Cam atât pentru astăzi, numele meu Daniel Niță, dacă v-a plăcut, loviți like-ul și ne auzim în următorul, deoarece eu cred că acest ciclu încă nu s-a terminat și încă mai poate avea surprize pentru noi, dar și opinia voastră este importantă, s-a terminat sau nu ciclu, ne facem bagajele și ne vedem în 2025 sau nu? Răspundeți în comentarii. Stay safe, much love!